Bine v-am găsit, stimați ascultători, la cea de-a 7-a întâlnire cu profesorul Aurel Marenciuc și am ajuns la momentul creării Politehnicii din Chișinău. Cum a fost? Când s-a făcut Politehnica? Ce an era? 64. În 59 au fost deschise 3 specialități inginerești în cadrul universității. Și ei au dirijat procesul de admitere și moldovenii erau dacă cu pințetă îl gățai pe 1-2. Și tot așa timp de 5 ani. Acum Rădăuțanu a fost numit rector. El a fost candidatura lui Coropceanu. Coropceanu s-a zbătut pentru dânsul și asta era pentru prima dată când o persoană ieșită din intelectuali băsărăbeni a numit la un post așa de mare. Și Rădăuțan a fost numit pe data de 6 mai 64. Pe data de 7 mai el aleargă la mine acasă și îmi spune: de ieri eu sunt rector acolo. Eu formez colectivul. Tu treci la Politehnică. Bă, pentru mine era asta, aveam o viață liniștită, acolo făceam planuri științifice, conferințe, publicații, altă viață cu totul. Dar știam ce e școală superioară, fiindcă am fost student și am fost și la Tiraspol un an de zile în cadre, pe urmă pe aici am mai lucrat. Avem o pată. Care pată? În anul școlar 58-59 au ieșit 3 articole publicate despre cadrele naționale la Universitatea de Stat. Primul articol a fost iscălit de scriitorul Bișleagă și matematicianul Ion Civotaru de la Institutul Pedagogic. Fiindcă pe atunci se vorbea despre unificarea Institutului Pedagogic cu Universitatea. Și băieții încercau să asigure ceva acolo. În ianuarie a ieșit al 2-lea articol, al iscălit de domnul Moscălencu, care acum e academician, și de mine. Și al 3-lea articol l-au iscălit 2 băieți, Jivov, Sorocean de meu și Anatol Vârlan. Toți 6 am zburat de la lucru. Care unde era? Cu greu m-a luat la lucru ăsta, domnul Grosu, președintele Academiei. Cu greu. M-a chemat și a avut o vorbă lungă și mi-a spus: măi băieți, voi nu glumiți. Noi am trecut prin anul 37 acolo în Transnistria și știm ce e asta. Nu vă jucați cu ăștia. Și am avut un șoc, așa, pe urmă tot așa, fostul meu, zic, șef de catedră de la universitate, profesorul Perlin, care ținea la mine, mă respecta și eu la dânsul și mai departe, el mi-a spus așa: singurul lucru ce pot să fac, să-ți deschid o unitate la Academie și să te iau acolo cumva. Și m-au luat, mi-au asigurat. Și eu eram de acum așa, cumva bătut. Și eu îi spun lui Rădăuțan, zic, iată așa, tu ai nevoie de probleme, de oameni compromiși sau ce? Zic, el mi-a spus, eu am nevoie de oameni pricepuți și harnici, dar deștepți și care să lucreze în echipe și să știe ce-i posibilul și imposibilul. Și îmi spune, da, trebuie să mă înțelegi și pe mine. Iată, de la universitate, fiindcă la noi au trecut facultățile și de la universitate, plus vreo 2 filiale a unor universități tehnice din Moscova și o facultate mare de la Institutul Agricol și facultățile cele, vă închipuiți, din 6 decani, niciun moldovean. Din 30 de șefi de catedre, numai unul singur la educație fizică. Și Rădăuțanu îi spune, cu cine am să lucrez? Ce fel de universitate o să pornim noi aici? Cum? Și el m-a pisat, a vorbit cu soția, striga la mine. Treci și gata. Și am trecut. Am trecut mai târziu, fiindcă trebuie să, acolo avem niște obligații la Academie, și am trecut în decembrie definitiv. Deja eu eram numit șef de catedră de la 13 august. Pe data de 6 decembrie 65 am fost numit decan, singurul decan moldovean acolo. Se apropie vara. Eu am analizat componența cu care au venit automat de la universitate, de acolo, și eu îi spun, zic, așa, cum să lucrăm? Zic, bine, te apuci de admitere, zic, mă apuc, dar să nu-mi încurci nimeni și, zic, tu te duci la mare. Când ai să vii admitere, o să fii pe masă făcut. Așa și-am făcut. Am avut o susținere mare
din partea cumnatului meu, Victor Lunchevici, care a fost coleg de liceu și coleg de copilărie și vecin cu Rădăuțan și el avea încredere totală. Victor Lunchevici a fost președintele comisiei de admitere și avea 2 examene din 5. El filtra și organiza admiterea. Principiul era așa: ăștia să fie o treime, cei mai buni din trânșă, ăștia 2/3, cei mai buni din trânșă. Dar mai era și a doua problemă. Evident că putem considera că băieții de la țară erau ceva mai puțin pregătiți decât cei de la oraș. Deci era problema ridicării nivelului copiilor de la țară. Apoi, iată, domnul Lunchevici cu matematicieni au făcut cursuri duminicale pentru elevii din raioanele apropiate. Pe urmă s-au dus la Hâncești, el lucrase cândva la Hâncești. Au făcut acolo cursuri de 10 zile cu absolvenți din școlile moldovenești, că nu puteai să, dacă el nu știe carte, cum să faci inginer din trânsul? Mai departe, avem problemă mare de unde să luăm la arhitectură. Mi-aduc aminte colegul meu de lucru și prieten de la Soroca, cu toate că el mai mare decât mine cu 20 de ani, Valentin Wojciechowski, a făcut cursuri de desen 10 zile în Soroca, alții nu știu unde, pe la Bălți, pe urmă în Chișinău. Invitam copiii aici, dar am aranjat, noi am asigurat 2/3 cu mână de fer. Eu am condus direct toată admiterea din 65-66, pe urmă eram indirect, fiind decan, eu aveam influență acolo. În 73 am fost brigadier la fizică și eram tot un filtru mare acolo. Și în 73 toamnă l-au alungat pe Rădăuțan dar la Politehnică s-a constituit o mașină care funcționa de acum de la sine. Rectorul următor de cine și n-ar fi fost, ei n-aveau nicio influență. Colectivul lucra de la sine. Admiterea la noi era Sfânta Sfintelor și vă spun că era Sfânta Dreptate. Noi suntem moldoveni 2/3. 2/3 să fie locurile noastre. Aceea 1/3 a lor să fie. Era un fel de acțiune, într-un fel complotistă, dar închideau ochii ministrul învățământului Postovoi, închideau ochii și chiar ne simpatiza viceprim-ministrul pe învățământ și cultură, domnul Coropceanu, și secretarul de la ideologie Cornovan. Ne înțelegeau și mergeau mai departe. Deci noi, unde am putut, ne-am stăruit să educăm stimă reciprocă, susținere reciprocă, la completarea catedrelor. Eu mă uitam, am avut un profesor celebru, Șilcrut, care avea un neajuns, că el era evreu. Eu am încercat la început să-l fac șef de catedră și s-au găsit acolo niște clienți, s-au dus la partid, la nu știu ce, că iată, de ce trebuie, nu trece. După asta m-am dus la Odessa, am adus noi un profesor, l-am trecut prin concurs și el s-a răzgândit. Pe urmă iar m-am întors la candidatura lui Șilcrut, m-am dus cu dânsul. Când am ajuns la Comitetul Central, iar l-au tăiat pe Șilcrut. Cu toate că el, 4 băieți, candidați în doctori în știință moldoveni, el ne i-au crescut. Dar ceilalți moldoveni îmi scoteau mie ochii. Dar ce-ți trebuie să evreu ăsta? Dar ce? Eu aveam calculele mele, eu sentimentul echilibrului și aveam gândire sănătoasă. Am avut un coleg de universitate. Eu când m-am uitat acolo la componența unei catedre, să fie echilibrată. Acolo, dacă sunt 20 de oameni, să fie un evreu, 2 ucraineni, 3 ruși, vreun bulgar găgăuț și acolo proces 14 moldoveni. Am avut cazuri când moldovenii noștri se ocupau cu calcule. Acolo eu v-am luat că voi să faceți carte, să învățați studenții. Dar când ei au început să mă tragă de mânică, și așa l-au tras de mânică și pe Rădăuțan, ba mai mulți l-au scuipat și l-au călcat în picioare. Vă spun că prostălani avem de tot felul. La început, Rădăuțan era susținut extraordinar din Șbodiu. Primul secretar. Da. Am intrat la Rădăuțan la dânsul și știți, iată, institut nou, cadre noi și nu avem apartamente. Așa îl întreabă, câte apartamente vă trebuie? Dacă ne dați 15, suntem fericiți. Ce-i spune Bodiu? 25 de apartamente. Așa la un limit.
El nici nu avea atâția oameni să-i pui acolo. Noi stăm prost cu căminile și avem niște laboranți, nefamiliști, mai avem fel de fel. Când ne-or zădi căminuri, aici îmi pune oameni, mai scurt, acolo se făcea lucruri calculate și la locul lor. Fie Rădăuțanu, repede, el a sunat doctor habilitat, repede l-a ales membru corespondent, academician, speaker la Parlamentul și al Sovietic, cum era. Și când a ajuns el acolo, dar el avea o dicție frumoasă și era prezentabil. Și când a tras o documentare de deschidere, de acum de era modă să vorbească moldovenește. Așa era. Eu vreau să vă spun că în Moscova erau unele lucruri care erau înțelese, dar își vreau coada niște funcționari locali. Tot moldoveni de noștri. Nu. Fel de fel acolo. Aici rusofonii noștri locali sunt tot foamă bună. Eu am vedere funcționari. Omul simplu și are omul simplu, sau dacă el e învățător. El își vede lucru, dar erau funcționari înrăiți. Pe urmă am mai avut o tagmă foarte răutăcioasă, periculoasă. Profesorii de la catedrele marxiste. Unii dintre ei erau răi din născare și fățarnici, ei nici nu credeau în teoria asta a lor. Dar erau niște profitori. În primul rând, leafa lor mai mare, chiar cu 20 de ruble. Dar asta era o ofensă pentru mine. Norma la profesori era numai puțin de 720 de ore și nu mai mult de 840 de ore la toate catedrele celelalte. De la marxiști cu 100 de ore mai puțin. Asta era o castă Privilegiați. și privilegiată, parazitară, în primul și învățau ei. Și ateismul științific la dânsă și toate trăsnaile cele lor. Acolo era un element de cultură generală, economie politică, unde Marx acolo urmă șterpelit de la Adam Smith și de la Ricardo niște teoreme, niște lucruri generale care sunt adevăruri generale. Dar restul sau istorie partidului acolo. Nimic adevărat, tot minciună peste minciună. Ăștia erau cei mai periculoși. În primul rând că în componența fiecare consiliu de facultate, de sindicate, de partide, nu știu ce, trebuie să fie numai decât un reprezentant al acestor catedre. De ce? Ca să fie supravegherea corectă, gândire corectă și mai tare. Astea erau instrumentele lor. De atât eu am o atitudine, nu numai că de atunci e păstrată, dar eu când am văzut mai pe toți în fruntea unor partide de noastre, care au apărut ca și ferșile în 90 încoace, în fruntea unor mișcări ultra-românești și mai departe, profitori ordinari. Eu mi-aduc aminte o rugăciune creștinească, unde scrie: iar Duhul trândăviei, al iubirii de sine și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Apoi ea că ăștia aceia care și strântori, iubirea de sine n-are capăt și grăire în deșert. La un moment dat s-au stricat relațiile lui Rădăuțan cu ăștia. V-am spus că el a ajuns speaker și când el ținea o cuvântare acolo, avea așa cultură teatrală, el știa cum să ținută respect. El era un om care inspira simpatie dintr-o dată, l-ai văzut. S-a început trâncăneala moldovenilor. Dar ce postovoiul ăsta ne trebuie nou ca ministru? Ea că Rădăuțan ar fi bun ministru. Dar ce grosul e presidentul la Academie? Rădăuțan ar fi bun. Și lucrurile astea tare îl descurajau discuțiile astea pe Rădăuțan, îi încurcau, dar au trezit o gelozie la unii, iar alții au folosit această gelozie. Asta una. A doua, în centrul Chișinăului a apărut un colectiv imens de vreo 10.000 de oameni, între care vreo 7.000 erau băieți de la țară, dar băieții, știți, așa... Studenții de la Politehnică. Da, sigur, și monoliți și toți... Și învățau aici în 4 clădiri alături una lângă alta și toți pe lângă guvern și în troleibuz și mai departe. Ei s-au trezit în vreo 3-4 ani într-un alt mediu. De unde s-au luat cu ăștia? Parcă nu erau. Pe urmă, într-un colectiv așa de mare, bineînțeles că sunt întotdeauna oameni mai așa cu gândire mai extremă, care vin cu idei cât de trăsnite n-ar fi, dar el, dacă o are, o spune. Pe urmă, studenții iubeau muzica, dar muzica de unde s-o iei? De la Radio București. Dar Radio București, acolo, afară de muzică, mai ceva mai spune. Eu cred că la comanda securității,
când studenții s-au dus toți la lecții, sub formă de investigații sanitării sau nu știu ce, au fost acolo niște cercetători, s-au uitat toate aparatele de radio fixate la București. Studentul, dacă a ascultat toată noaptea muzică, el nu mai mută din considerente de conspirație acolo și acolo erau, de fapt, nu numai studenții noștri. Radio București era foarte atractiv. În primul rând, era accesibil. Toată lumea, toți evreii din Chișinău, dar și toate familiile de ruși care îi știam, fiindcă acolo era muzică. Toată muzica asta occidentală era în continuu. Eu nu mai zic că erau emisiuni artistice interesante. Teatrul la microfon cu Radu Belegan, asta era o școală pentru noi. Da, coteii noștri de la marxism, numai atât le-a trebuit. Ei au fost informați, au scris la Comitetul Central că la Politehnică este o atmosferă nesănătoasă, că iată așa și așa, ascultă vocea Americii, muzică străină nouă. Acum lui Rădăuțan l-au chemat și au făcut observații, dar de fapt nu observații, dar a fost atenționat. Și nimerit la Cornovan, dar Cornovan era om educat și era băsăravean de nostru, aproape unul dintre primii care sus au ajuns. Și așa îi spune lui Rădăuțan, e că așa și așa situație. Ei, Rădăuțan, acolo la niște adunări, că trebuie să fim cu educație pozitivă studenților în toate domeniile, ca ei să fie cetățeni, mai scurt, știa el cum să. Mai trece vreo 2 luni, Cornovan iar îl vede și îi spune, iată, s-au întors la problema lui Moroșanu, a fost un incident care a consumat, localizat, acei din Moscova au înțeles și l-au trimis pe Moroșan aici și l-au susținut ca să fie restabilit și ministerul de aici l-a restabilit, fiindcă a fost ministerul de jos și a dat indicațiilor Rădăuțan. Dar de acum când trebuie să-l piseze, să-l îngroape pe acela, îi spune, dar de ce voi nu v-ați sfătuit Comitetul Central? Îi se spune lui Rădăuțan că ea trebuie să alunge din institut 10 persoane. Ce fel de persoane? Copiii de preoți și de represiați. Și vreo 2 luni Cornovan îi spune, eu îți spun că și decide și e, dar și că e că dăm listă de 20 și o perioadă de 30. Eu îl întreb pe Rădăuțan, ce să faci? Deci cum pot să alung eu copii de preoți când străbunelul meu e protopopul înmormântat lângă biserica din Coșcodeni, iar fratele lui bunica mea este fondatorul Bisericii Ortodoxe a Japoniei. Mama provine din familia Kunițchi. Kunițchi ăștia erau preoți, cel mai vechi Kunițchi, i-a dus de metropolitul Bodoni de la Iași și acel Kunițchi Petru Petrovici a fost rector la seminarul Socola. El zice, dar cum pot să alung eu copiii de represiați când fratele mamei, tot Petru Petrovici Kunițchi, a stat 15 ani în Siberia și verișoarele mele tot așa. Nu, eu n-am să dau nici pe nimeni afară. Eu nici astăzi nu știu ce s-a întâmplat, ce factori acolo au fost. Pe data de, mi se pare, 20 decembrie 70, soția mea a susținut disertația la matematică la universitate. Rădăuțan era membru Consiliului și el era obligat să fie la votare acolo. Și seara a avut loc un banchet unde Rădăuțan a fost capitanul ceremoniei. Dar în timpul ăsta, nu știu cui a venit o trăsnaie, poate au calculat că nu o să fie Rădăuțan, sau așa prostii care se întâmplă. A fost organizată lecția lui Vărticianu la Politehnică. Studenții au avut 4 perechi, deci 8 ore, și imediat pe toți i-au introdus în sala mare. S-a vorbit despre următoarele probleme acolo, despre ideologie, despre educație, despre ce vrei. Acum au apărut niște scrisori din sală. Adunarea era condusă de 2 persoane, decanul, domnul Samus, și secretarul de la partid, domnul Dimitrache. Adunarea de-a durat 2 ceasuri, deci au stat studenții 8 ceasuri la lecții, 2 ceasuri de aici, obosiți, stați și mai departe. Dar ăștia 2 aveau motivele lor să fie fricoși. Tatăl lui Samus a fost notar la Româncăuț, acolo lângă Hotin, și a fost împușcat în 41. Tatăl lui Dimitrache a fost toată familia deportată în 49. Din sală veneau hârtii de felul următor. Dar cine trebuie nouă ministru de cultură care nu știe, nu vorbește corect românește? A fost o competiție de patriotardă a unor băiețași care nu-și dădeau seama ce fac.
În rezultat, lecția au mai ținut încă vreo 2 ceasuri, s-a transformat într-o isterie totală. În hârtiuțele acelea era scris, nu e nicio diferență între română moldovenească. Și eu credem tot așa, și Samus, și Dimitrache, și toți care erau acolo. Însă contextul în care a fost tot asta scris, a dus la ceea că Politehnica a fost așa de aspru maltratat. Au alungat 50 de oameni de la lucru. L-au alungat și pe Rădăuțan de la lucru. S-au desfințat grupele moldovenești. Admiterea s-a făcut mixtă ca înainte. Noi am tradus vreo 20 de manuale, dacă nu vreo 30, la toate obiectele generale. Toate au fost luate din bibliotecă, lichidate, arse și mai departe, fiindcă inginerii ăștia nu sunt lingviști și lor nu le trebuie și mai departe. Deci s-a terminat. Iată, vă zic că oamenii care se apucă de cugetat serios trebuie să se comporte serios. Mai fost și așa un caz. O lectoriță de noastră se întorcea de la examen, undeva pe la vreo 10 iunie, probabil. Și era cu o altă lectoriță. Și când a ajuns la monumentul Ștefan cel Mare, a luat și a pus un buchet, dar un buchet l-a păstrat. Ca din pământ a apărut un tip. Dar de ce pui aici floare? Da, bă, monument istoric. De la Lenin, de ce nu pui? Apoi că mă gândeam, mai am un buchet, aia, mă dă mă-i spune și mai departe. În cazul ăsta a fost așa de milițat. Lectorița și eu am luat-o la lucru. Ea a fost studentă. Vă zic că era înțeles la Universitatea din Moscova să intre în aspirantură. A venit conducătorul ei încoace aici, de-am tot era aranjat. Doamne ferește ce-a făcut dintre noi, harce-parce. Și oameni care pe urmă s-au promovat solid aici la noi. Și tac. În fine, răfuiala cu Politehnica a fost dictată de faptul că Politehnica era un bastion solid, unde se vorbea românește, unde erau manifestări de cultură națională. La noi, Floierașul, dacă Serghei Lunchevici avea 3 rude, avea un frate, cumnat și un cumnat aici la Politehnică, el concertele de anul nou le dădea la noi. Venea Sulac, care era atunci în ascensiune, abia apărusă. Rădăuțan era băiat deștept, invita savanți. Puteți vă închipuiți dacă la noi au fost și au citit lecții 2 laureați a premiului Nobel. Bineînțeles, era mereu problema României. România există ca factor, cu toată istoria ce e veche. Toți aveau neamuri în România, corespondau, plecau în România, musafirii veneau din România și crescuse influența României. În 56 primăvara, Chișinăul era plin de un zvon că Basarabia se întoarce în componența României. Vorbeau de la mic la mare. Eu m-am dus să dau examen la filozofie și lângă mine, la 2 pași, ședea rectorul Universității Cefurnov, care era și membru Comitetului Central, și Țaranov, care fusese director la școala politică și care în vremea aceea era prorector la universitate. Și ei discutau. Ce cu zvonul ăsta tot orașul? Ăsta Cefurnov îi spune, da, și că la Comitetul Central toți vorbesc de lucrul ăsta. Unii ruși din Valea Dicescu vând urgent casele. Vă spun, tot orașul vreo 3 luni de zile băzăia până toată vara, numai despre asta. Și nimeni nu spune că nu e așa sau altul. Ce-a fost de facto? În primul rând că se demonta sistemul de la graniță, care era până atunci 20 de kilometri, trebuie să te duci cu viză, dar lumea, spune, mai ales că toți așteptau. S-a schimbat odată, și nu s-a schimbat odată. Primul lucru, zvonul ăsta în toate satele s-a pornit. Mai departe, s-a început corespondența. Înainte de asta trebuie, nu știu, că scris scrisoare româneză. Mai departe s-a început cu vizită cu hurtă, cu turmă, toți încolo și înapoi, nu s-au văzut rude. Au început să vină încoace colective artistice. În iarna 56-57 a venit colectivul lui Nicușor Predescu, un viorist fantastic. Și tot acolo era și Alexandru Grozuță, solist, și Maria Lătărețu. N-aveți idee ce se făcea. 2 concerte pe zi, timp de săptămână, în continuu. Era un entuziasm nemaipomenit. Mai departe, mi-aduc aminte că Nicușor Predescu l-a influențat pe Sergiu Lunchevici. El era captat de muzică clasică.
el a fost la un festival, a luat loc superior acolo și profesorii îl pregăteau de muzică clasică dirijor. Când el a văzut posibilitățile muzicii populare, el așa s-a molipsit. Imediat s-a încadrat, s-a studiat, s-a pregătit. El avea un prieten bun, Nicolae Radu, care a fost acompaniator la Leșencu, la cântărețul la vestit de romanțe, și ăsta era acompaniator la joc. Și ăsta l-a introdus pe Sergiu nostru în lumea taraforilor, în atmosfera asta. Pe urmă, vara sau 66 sau 67, a venit orchestra lui Sergiu Malagamba. Sergiu Malagamba era născut în Melesteu, aici, vis-a-vis de gară, acolo după dealul acela, în Chișinău. Și dânsul avea o orchestră celebră în timpul războiului. El a fost cu orchestra lui și la Rostov, și la Stalingrad, și la Odessa, toată Crimea, încolo încoace. Vreun an, doi nu se prea auzea de dânsul, dar pe urmă toată muzica în România, când puneai aparatul de radio, era Sergiu Malagamba, dar chișinăuienii știau că ăsta e de nostru și tot băsărăbenii știau. Când au fost concertele lui Sergiu Malagamba, au fost organizate sute de autobuzuri. Asta cine a organizat? Orașul sau cine? Au duceau țărani de la Orhei, de la Hâncești, de unde vreți. Concertele astea erau mediatizate în presă. Deci a fost așa o redescoperire și o renovare a contactelor cu cultura românească, care și așa era datorită radioului. Dar după asta a fost, mi-aduc aminte, un concert Aida Moga și Sorina Dan și Rodion Hodobanski. Romanțele cele, noi eram acolo parcă bolnavi când ieșeam de la concertele astea. Și s-au speriat, dar cel mai tare s-au speriat nu de moldoveni, dar s-au speriat de renașterea ceea din Ungaria și Polonia. Hrușov, cum s-ar spune, o slăbit hățurile. Nu, oamenii noștri le-au interpretat că în general au dispărut hățurile. Și au început așa restricții, câte-leacă. Ei, dar tot și-au continuat concertele cele, în fiecare an vine cineva, vă zic, orchestre solide din România, până la mondialul acela. De 70. Ei, iată așa noi am evoluat. Politehnica, vă spun, s-a menținut, fiindcă colectivul era prea mare. Noi am trecut câteva sute de tineri prin aspirantură din Moscova, Leningrad, Lvov, Kiev și mai departe. De acolo veneau oameni cărturari. Politehnica era o instituție de acum solidă, cotată. Nu puteai chiar numai să înjuri, să bați cu pumnul în masă. Știu că Rădăuțan a avut discuții cu câțiva rectori din Moscova, care erau relații foarte bune. Intelectualii superiori din Moscova, ei erau deschiși sub toate aspectele. Ca exemplu, la Moscova a lucrat în calitate de rector fizicianul Rem Victorovich Hohlov, un om superior sub toate aspectele. El a fost aici la o conferință și după toate conferințele trebuie de făcut o recepție la țară undeva. Ne-am dus noi la niște prieteni de școală de la Dolna, colegii noștri au tăiat curcani cu coașuri, răcitori, mâncare moldovenești, voie bună, muzică. Și oamenii aceștia ne-au întrebat, cu ce să vă ajutăm? Eu ocupam postul de decan, Rădăuțan spune, tu ai studenți deștepți? Zic, am. Hohlov spune, pot să iau vreo 3 la mine la catedră. Imediat am numit 3. Și încă 10 de mulți alții. Și de fiecare dată discutam și politică. Ei vedeau că Uniunea Sovietică se duce la râpă. Domnule profesor Aurel Marinciuc, aceasta este de fapt o altă următoare temă de discuție, de povestiri, de amintiri și haideți să lăsăm pentru o altă viitoare emisiune. Timpul acestei emisiuni a expirat, atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!